întotdeauna am fost o persoană empatică, dintotdeauna, dar din acel moment ceva în interiorul meu s-a schimbat. Doar că problemele pe care le are băiețelul meu nu sunt tratabile. You are now listening to the 11 Podcast. Bună seara, dragilor! Încă o dată ne aflăm la o ediție de 11 Podcast. Astăzi am lângă mine o invitată pe care am chemat-o de vreo 3 săptămâni și am reușit să o aducem aici, care face multe lucruri în comunitate. Înainte însă de a deschide discuția cu ea, o să vă rugăm, bineînțeles, ceea ce facem noi aici este un content educativ care vrem să ajungă la cât mai mulți români de oriunde s-ar afla ei, în România, în Anglia, în alte țări. Bineînțeles, noi locuim în Anglia, dar am vrea să ajungă peste tot. Așadar, cea mai mare rugăminte către voi și cel mai bun lucru pe care ați putea să îl faceți pentru noi ar fi să ne dați un follow, un subscribe și, bineînțeles, să recomandați mai departe contentul nostru. Asta în cazul în care vă place sau dacă aveți lucruri pe care vreți să ni le spuneți, pe care am putea să le schimbăm, că aveți comentarii vis-a-vis de materiale pe care le facem, spuneți-ne, vă rog, aici și cu siguranță o să luăm în considerare oricare dintre comentarii, atât timp cât ele pot ajuta formatul nostru de podcast. Așadar, astăzi lângă mine, Mariana Afrasinei. Bine ai venit, Mariana! Bună seara și bine v-am găsit! Vreau să spun că noi am luat câteva informații despre tine din online, ce am găsit și o să te lăsăm pe tine să completezi, ceea ce ne lipsește nouă, da? Spunem așa, Mariana Afrasine este antreprenoare și fondatoare a Evenimente Caritabile CIC, organizație din Marea Britanie dedicată organizării de evenimente caritabile și strângerii de fonduri pentru persoane și cauze aflate în nevoie. Da? Corect. Printre proiectele importante asociate activității tale se numără gale caritabile, companii de fundraising și, bineînțeles, evenimentul cu și despre femei. Despre evenimentul ăsta știu și eu, dedicat celebrării femeilor și susținerii unor cauze umanitare. Prin aceste inițiative, Mariana reunește antreprenori, artiști și membri ai comunității românești pentru a sprijini persoane și familii aflate în situații dificile. De asemenea, tu ești și director al companiei Sweet Flower Ltd Limited. Am zis bine, da? Da, corect. În spațiu public ești cunoscută în principal pentru implicarea ta în organizarea de evenimente caritabile și pentru contribuția la dezvoltarea spiritului de solidaritate în comunitatea românească din Regatul Unit. Activezi aici pentru moment, nu? Sau și în România? Corect. Momentan doar în Anglia, nu? Mai mult în Anglia, da. Deși cazurile susținute sunt și cazuri din România și Republica Moldova. Deci de peste tot. Ele pot fi practic din mai multe țări, din ce știu eu, nu? Nu doar din... Adică ai avut vreodată posibilitatea să ajuți oameni și din alte țări, în afară de România sau Marea Britanie? Da. Sau să încerci să lucrezi cu ei? Da, sunt români de-ai noștri în diferite țări. Și am avut ocazia să ajutăm copii și în diferite țări, nu doar din România sau din UK. Am ajutat atât din Moldova cât și din Spania. Am înțeles. Bun, o să ne dai mai multe detalii. Acum vreau să ne spui ce ne lipsește nouă de aici. Mulțumim, bineînțeles, 11 Restaurant pentru că ne dă posibilitatea să facem emisiuni frumoase sau podcasturi frumoase cu oameni de calitate, cum îmi place mie să spun. O să te rog să te servești. Astăzi avem niște prăjiturele foarte, foarte delicioase. Mie îmi plac mult. Sper să-ți placă și ție. Și vreau să ne spui așa, mai întâi spune-ne ce ne-a lipsit nouă de aici. Ce mai faci tu în afară de ceea ce am spus noi, ceea ce am spus eu în prezentarea mea scurtă? Ce mai fac? Pentru cei, bineînțeles, care nu știu încă activitatea ta. Da, în principiu, cred că 90% din tot ceea ce fac eu este legat de evenimentele caritabile, evenimente pe care eu le organizez alături de colega mea, Andreea Rusu. Practic, suntem două fondatoare, două mămici, două prietene care facem voluntariat în UK cam de 6 ani. Ulterior, voluntariatul pe care îl făceam, am ajuns să înțelegem că nu mai e ceea ce noi ne dorim și vrem mai mult. Eu cel puțin îmi doream mult mai mult. Colega mea
m-a susținut și atunci am luat inițiativa de a organiza evenimente caritabile, evenimente care să aducă un plus valoare comunității noastre, pentru că evenimentele sunt un loc unde comunitatea se adună și, bineînțeles, să ajutăm într-un mod mult mai concret cazurile copiilor cu nevoi speciale. Știu că tu pe parcurs ai înființat compania, dar n-ai început ca și companie. La un moment dat te-ai gândit, sau împreună cu colega ta probabil v-ați gândit să faceți ceva formal în contextul unei, să zicem, companii. Este o companie reală, nu? Care există în Companies House, presupun, da? Exact. Cum ți-a venit ideea asta? Sau de ce ai vrut să faci și de ce faci evenimente caritabile? Pentru că eu zic că e interesant. De ce spun în primul rând că e interesant? Bineînțeles, mulți dintre noi nu facem asta. Poate că avem un motiv anume sau poate că nu suntem atât de încrezători în noi sau poate ceva ne lipsește. Totuși tu ai ales să faci asta. Pentru cei care nu știu, eu, atât cât știu eu din domeniul ăsta, necesită foarte mult timp să-l aloci pentru a face evenimentele caritabile și din ce știu eu, foarte mult timp ai făcut voluntariat, așa cum ai spus. Nu știu dacă acum sunteți remunerați pentru asta. Sunt o grămadă de, acum la momentul ăsta în Londra, probabil sunt o grămadă de instituții care fac caritate. Am avut acum ceva timp în urmă, am avut o persoană care lucra la probabil una dintre cele mai mari instituții caritabile din UK. Cum e în cazul tău? Voi sunteți plătite din activitatea voastră sau nu? Nu. Deci, ideea de eveniment caritabil, să începem de la prima întrebare, cum ne-am gândit la eveniment caritabil? Cum am spus, în trecut noi am făcut o formă de voluntariat online, apoi pentru că eu mi-am dorit mai mult în sensul de a ajuta mai mulți copii și într-un mod mult mai constructiv, m-am gândit, hai să începem să facem anumite evenimente. Bineînțeles, în prima perioadă erau evenimente mici, evenimente de copii. Am început, primele evenimente ale mele au fost evenimente dedicate copiilor, cu animatoare, cu muzică pentru copii, cu jocuri. Și așa am început să fac experiență. Și de la eveniment la eveniment acumulam mai multă experiență, dar în același timp venea și dorința mai mare de a ajuta într-un mod diferit. Și am început treptat să organizăm din ce în ce mai multe evenimente, până la un moment dat când am zis, ok, am avut o problemă mare, faptul că nu mai aveam voluntari. Ca să organizezi un eveniment, cum ai spus și tu, necesită foarte multă muncă, timp alocat, responsabilitate și nu pot să organizez doar eu cu colega mea, pentru că am fi 2 oameni și e aproape imposibil să poți să organizezi un eveniment cu 2 oameni. Aveam nevoie de voluntari. La un moment dat au fost. Apoi, treptat, voluntarii nu mai puteau, din diferite situații, pentru că viața e așa cum e și situațiile nu le permitea timpul, situațiile fiecăruia s-au schimbat, fie o mămică avea un nou copil, fie un nou job și atunci, treptat, încet am mai rămas și fără voluntari. Erau mai puțini și atunci am zis, și foarte multă muncă. Și atunci am zis, hai să venim cu un concept nou și să căutăm în comunitatea noastră oameni care să ne susțină prin a ne pune la dispoziție o locație, un restaurant. Și am spus, ok, mergem să căutăm ajutor la restaurante și mergem și le batem la ușă și cerem ajutor. Și astfel am început să organizăm evenimente în cadrul unor restaurante din comunitatea de la noi, restaurante românești. Da. Au fost, da? Da, mulțumim lui Dumnezeu, chiar comunitatea au fost receptivă la ideea pe care noi o propuneam și astfel am început să organizăm evenimente în restaurante. Lucrul ăsta a durat undeva la vreo 2 anișori. Apoi, având o vizibilitate mult mai mare și am început să înțelegem că practic asta ne dorim să facem în continuare, am decis împreună cu colega mea să ne înregistrăm ca și organizație caritabilă. Și da, am făcut următorul pas. Astfel că am înregistrat business-ul, ca să spunem așa, da, pentru că asta e un business. L-am înregistrat ca și să fim legali, să fim în regulă cu statul.
și să putem să organizăm evenimentele astea la un alt nivel. Perfect. O să te mai întreb ceva ulterior vis-a-vis de partea cu business-ul, că e important de spus. Dar vreau să te întreb înainte, de unde a venit triggerul? Ne-ai spus cum ai început să faci, dar de unde a venit triggerul? Ce te-a determinat să începi asta? Ai avut o motivație personală? Ai avut o motivație, nu știu, profesională? Sau care a fost triggerul ca tu să începi? Pentru că, după cum am spus, nu e la îndemâna oricui. Nu că n-ar putea să facă oricine. Corect. Dar puțini oameni sunt cei, și e de apreciat ceea ce faci tu, cei care își rup din timpul lor, din timpul familiei, că trebuie să spunem că tu ai copii, ai familie, da? Ai soț, deci necesită mult timp alocat într-o direcție, cu atât mai mult că acea direcție este voluntariat, cel puțin în prima parte. Acum tu ne spui că chiar și atât, după atâția ani, tu tot ești la partea de voluntariat. Da. De corect. unde a venit triggerul ăsta? În primul rând pentru că sunt mamă și am fost pusă în situația să am un copil în brață cu diferite probleme. Cel de-al doilea copil al meu are probleme de sănătate. S-au depistat problemele copilului încă în timpul sarcinii, pe timpul sarcinii. Aveam 7 luni de sarcină și am depistat problemele pe care le avea. Bineînțeles, medicii nu puteau să-mi spună 100% despre ce este vorba, dar s-a înțeles că sunt probleme. Bineînțeles, după ce am născut, problemele erau mult mai mari decât ne gândeam. Și eu întotdeauna am fost o persoană empatică. Dintotdeauna. Dar din acel moment ceva în interiorul meu s-a schimbat. Și cred că faptul că am trecut prin anumite situații delicate și faptul că am petrecut zile și ore întregi prin spitale și faptul că am simțit acel sentiment de neputință pentru că nu știam ce să fac copilului meu să fie mai bine, probabil ceva în interiorul meu s-a schimbat. Și E totul sub control acum? relativ da, doar că problemele pe care le are băiețelul meu nu sunt tratabile. Nu există tratamente care să ajute să stopeze, să spunem, problemele pe care le are, dar ținem totul sub control. Da, astea sunt lucruri pe care eu nu le știam, Mariana, dar îmi place că te aud vorbind cu pozitivitate despre ceea ce ți s-a întâmplat. Asta înseamnă că ai totul sub control, deci nu te-ai lăsat bătută în momentul în care au apărut problemele astea. E de înțeles, mare parte, e de înțeles de ce ai vrut să faci asta și te apreciez cu atât mai mult pentru faptul că, deși poate în prisma contextului în care ai început tu ar fi trebuit să aloci mai mult timp acolo, ți-ai rupt totuși din timpul tău ca să poți să faci, să ajuți oameni, practic. Asta faci tu, ajuți oameni. Mă bucur că ai puterea să ne spui chestia asta și eu acum înțeleg pe deplin cum a venit ideea. De ce spun asta? Pentru că și tu știi, mai sunt oameni care fac, poate, într-o anumită măsură sau alta, evenimente caritabile, dar poate nu au un trigger de genul ăsta. Poate pur și simplu au o dorință de a ajuta, dar nefiind determinați în felul în care ai fost tu determinată să faci lucruri, să faci evenimente caritabile, să ajuți oamenii din comunitate și nu numai. Repet, eu știu că tu îi ajuți și pe cei din afara comunității noastre, de aici, din Anglia. Mă bucur că acum te văd totuși că ești o persoană pozitivă în ceea ce ne explici. Vreau să te întreb ceva foarte important. În condițiile în care tu știi că există o stigmă asupra multor în comunitate, bineînțeles, și nu numai la noi, și în România sunt asta, anumitor companii care se ocupă de evenimente caritabile, dacă într-adevăr sunt caritabile sau nu. Și unii dintre oameni știm bine că poate se promovează mai mult, alții mai puțin, alții poate sunt mai transparenți decât alții sau nu. Eu știu cum ești tu ca om și în condițiile în care eu te cunosc, poate cei care ne urmăresc nu te cunosc,
Vreau să ne spui cât de greu este sau cât de ușor este să fii transparent și să poți să demonstrezi cum ajuți de fapt oamenii. Pentru că ce văd oamenii în esență, văd un eveniment organizat cu succes. Eu am văzut evenimente organizate de tine cu succes, doar cu succes am văzut. Nu știu dacă ai avut și care nu au reușit, probabil o să ne zici dacă au fost. Chiar asta e o întrebare bună. Dacă au fost și evenimente care nu ți-au reușit, care nu au fost cu succes, probabil că pe la început au fost, nu? Că sunt tot timpul, nu? Și cum ai reușit, bineînțeles, să fii transparentă față de cei care, bineînțeles, și-au adus aportul, nu știu, poate restaurante sau poate oamenii care au ajutat în organizare sau poate sponsorii, cum îi numești tu, care te ajută cu muzică, cu prăjituri, o să ne spui tu mai mult ce ajutor ai și poate și le mulțumim pe calea asta tuturor celor care au ajutat, nu? Corect. Cât de greu e să fii transparent sau cât de ușor e să fii transparent cu ceea ce se întâmplă după eveniment? Cu fondurile, efectiv. Părerea mea este foarte simplu. Nu este greu să fii transparent. Este greu să fii transparent atunci când nu dorești lucrul ăsta. Da. Am înțeles. Pentru mine nu consider că este foarte simplu să fii transparent și spun și de ce. Pentru că după fiecare eveniment, practic urmează ce? Urmează să se facă un bilanț a evenimentului respectiv, se anunță ce sumă de bani s-a făcut în urma evenimentului și după care ce anume să facă cu acei bani. Atâta timp cât spui lucrurile astea și revii apoi și arăți oamenilor ce s-a făcut cu banii aceia, atunci e simplu ca oamenii să înțeleagă, da? Acum, un aspect foarte important este că înainte ca noi să deschidem organizația, toate evenimentele pe care noi le organizam pentru copiii cu nevoi speciale, fondurile din respectivele evenimente nu intrau într-un cont al meu personal sau al colegei mele, intrau direct în contul părinților, copiilor cu nevoi speciale. Întotdeauna, după evenimente, noi am cerut părinților să revină către noi cu un update referitor la ce au făcut cu bănuții din acel eveniment, dacă s-au făcut respectivele, intervenții care urmau să fie sau dacă s-a cumpărat ceea ce părinții au spus că cumpără. Am încercat întotdeauna să păstrăm un pic aproape și să revenim și noi ulterior către oameni, către public, cu dovezi e mult spus, dar cel puțin un update. Uitați, din evenimentul respectiv, cu banii respectivi s-au făcut următoarele lucruri. Din momentul în care noi ne-am înregistrat, lucrurile s-au schimbat. Pentru că, odată ce suntem înregistrate, practic toate fondurile din evenimente intră în contul organizației noastre. Și atunci este și mai ușor să fii transparent. De ce? Pentru că mi-e simplu. Și o să-ți dau un exemplu exact. Am organizat un eveniment, s-au strâns bănuții, am anunțat în online, după care am vorbit cu părinții. Uitați, banii ăștia sunt din eveniment, hai să vedem cum doriți să îi administrăm. Și părinții îmi spun, păi, aș vrea să facem terapia asta care are nevoie, avem nevoie să facem asta și atunci, practic, noi ca și organizație contactăm clinicile și spunem, uite, avem un copil cu diagnosticul ăsta, ce puteți să faceți pentru ei? Părinții și-ar dori, exemplu, să facă mai multă terapie ocupațională sau și-ar dori să facă mai mult masaje sau și-ar dori să facă, terapie acvatică. Și atunci e mult mai ușor ca să fie transparent, pentru că vorbim cu clinica, facem plățile către clinică, clinica ne trimite invoice și lucrurile s-au făcut. Și ulterior încercăm, pentru că oamenii au nevoie să vadă și rezultatele, încercăm să filmăm. Am filmat deja cu câțiva copii, urmează să și postăm, să arătăm oamenilor ce s-a făcut cu banii, cum au decurs terapiile, un update din partea părinților, bineînțeles. Deci eu consider că nu este greu să fii transparent și să arăți ceea ce faci prin cadrul evenimentelor și cu fondurile rezultate din respectivele evenimente. Tu ai început în România sau ai început aici? Am început aici. Ai început aici? Da. În România, când erai, aveai aceeași tendință de a merge în direcția asta sau ce-ți doreai tu când erai mai mică? Ce-ți doreai să faci? Dintotdeauna mi-am dorit să ajut și am avut sentimentul de empatie foarte bine dezvoltat în ce privesc copiii și bătrânii.
dintotdeauna și același sentiment îl avem și îl am și acum. Încă de când eram copilă știu că îmi doream să susțin pe cei care nu au la fel cât mine sau nu m-am gândit întotdeauna spre copiii cu probleme, dar spre persoanele cu probleme financiare, probabil. Tu ai crescut într-o familie bogată sau săracă? Într-o familie decentă. Într-o familie decentă, nu? Da. De ce localitate ești? Sunt din Pașcani, județul Iași. Din Pașcani, județul Iași. Da, un oraș micuț. Și de acolo a început, practic, dorința ta de a face lucruri memorabile pentru oameni în general, nu neapărat pentru copii. Da. Uite, asta nu știu exact. Tu te dedici tot ceea ce faci la momentul ăsta doar pentru cazurile copiilor sau și adulților? În mare parte am avut cazuri de copii. Cazuri de copii. Da, copii și adolescenți, pentru că am avut și adolescenți, dar am susținut și femei adulte. Deci avem femei adulte, este o mămică care suferă de cancer, pe lângă cancer alte probleme de sănătate. Am ajutat-o cu mare drag și continuăm să-i fim alături atunci când se poate. Am ajutat o adultă din România, a avut un accident foarte grav, a stat în comă foarte multe luni, cred că aproape un an, și am susținut cazul ei, am organizat la fel un eveniment, deci cumva nu spunem nu dacă către noi vine un caz care considerăm că într-adevăr are nevoie de susținerea și ajutorul nostru, dar în mare parte către copii. Noi de copii ne-am ocupat, cred că copiii ne-au ales. Ei au venit către noi și atunci cele mai multe cazuri ale noastre sunt cazuri de copii. Ai o amintire frumoasă care te duce în copilărie? Sau o amintire, una dintre cele mai frumoase amintiri care te duc în copilărie cu gândul? Mai rău. Ce-ți mai aduci tu aminte din copilărie? Mi-ai pus o întrebare foarte grea. Nu am amintiri frumoase din copilărie, din păcate. Cred că singura amintire frumoasă care pot să spun că mi-o amintesc și mi-o port vie în minte și în suflet este amintirea cu bunica mea, bunica de pe tată. Este cea care îmi reamintesc cu mare drag de ea. Dar cam singura amintire frumoasă și amintirile legate de ea. Nu sunt multe, dar cele care sunt frumoase și sunt legate de ea. Tu ești una dintre persoanele care a fost crescută de bunici, să înțeleg, nu? Nu. Sau nu? Nu. Doar întâmplarea face să fie bunica în amintirea asta. Nu neapărat întâmplarea. Probabil am avut ocazia să petrec vacanțele alături de ea și mi-a inspirat și mi-a insuflat anumite principii care în viață le-am purtat cu mine. Probabil prin blândețea ei, prin calmitatea ei, prin felul de a gândi și de a simți lucrurile, mi-a transmis emoții foarte frumoase și da, mi-o amintesc cu drag. Tu ai fost mai atrasă de bunici sau au fost probleme? În contextul ăsta te-ai dus? Nu cred. Eu mai am încă 4 frați, da? Suntem 5 în total. O familie destul de numeroasă, zic eu. Da. Părinții ocupați, mama muncind foarte mult, tata la fel și el. Eu fiind cea mai mare, cumva toată responsabilitatea o aveam eu. Da. Și atunci vacanțele făcea ca eu să merg la bunici. O mai ajutam și eu pe bunica, eram aproape. Și astfel m-am apropiat mai mult de ea. Și din cauza asta am probabil și aceste frumoase amintiri legate de ea. Deci tu ai crescut o persoană responsabilă încă din copilăria ta. Da. De atunci categoric. ai început să devii probabil, cum știm mulți dintre noi care, nu știu, tu cred că nu ești chiar generația mea, cred că ești mai mică decât mine, dar ești cumva generația cu cheia la gât sau ești din aceeași generație? De acolo. La gât, da? Da. Ok. Pentru că mulți nu știu că în generația respectivă mulți dintre copii erau într-adevăr un sprijin pentru părinți sau bunici sau etc. Da? Ceea ce, bineînțeles, nu putem să judecăm că ar fi bine sau rău, întrucât după cum vedem acum, toate lucrurile evoluează și în privința celor mici, chiar dacă poate nu mai
noi, părinții, poate nu mai vrem atât de mult să-i solicităm în a ne ajuta cu ceva, suntem totuși bucuroși de faptul că ei, în marea majoritate a cazurilor, învață mai mult pentru a deveni oameni școliți în viață, da? Sau, bine, nu în toate cazurile, dar mă gândesc că în marea majoritate a cazurilor, părinții, cel puțin din generația noastră, vor să le dea posibilitatea să învețe mai multă carte copiii din ziua de astăzi, în pofida faptului că noi ne aducem aminte, generația noastră, că mai trebuia să mai facem și lucruri fizice în afara celor educative sau în afară de a învăța. Poate mai trebuia să mă ajutăm și dacă locuiam la țară prin curte sau dacă eram la oraș, nu știu, prin jurul casei, cu ce treburi erau făcute. Bănuiesc că la fel ai crescut și tu, în același stil de viață. Exact. Eu oricum mi-aduc aminte cu drag de orice ce a implicat copilăria mea. De ce? Pentru că chiar dacă știu, sunt în sentimentul tău, că multe ori responsabilitățile sunt mari, mai ales în familii numeroase, cred că asta ne-a format frumos și ne-a format să fim oameni siguri, să fim oameni determinați, să facem lucruri în viață. Cred că totuși ne-am avut un avantaj. Ești de acord cu mine? Eu sunt de acord, da. Adică sarcinile pe care le-am primit probabil în acea perioadă ne-au ajutat. Ne-au format. Ne-au format pentru ceea ce practic noi am devenit astăzi. Uite, categoric. Mulți dintre noi suntem antreprenori, poate am făcut lucruri bune. Uite, tu ești unul dintre antreprenorii care face și oferă la rândul lui celor din jur. Mie mi se pare că totuși de acolo probabil că survine toată responsabilitatea asta, nu? Din partea de început a vieții noastre. Mariana, să știi că aici noi avem o discuție relaxată, da? Vrem să ne spui lucruri interesante din domeniul în care activezi și, bineînțeles, nu ne limităm doar la domeniu. Putem să vorbim de mai multe domenii, dacă, bineînțeles, ne pricepem. Aș vrea să vorbim în cunoștință de cauză. În domeniul tău, dacă ne raportăm acum, bineînțeles, ne-ai spus ce faci tu, ne-ai spus cât este de ușor sau greu. Uite, hai să întrebăm mai întâi, înainte de a întreba în domeniul tău dacă există o competiție în sensul ăsta, mare, mică, sau dacă trebuie să faci eforturi mari să ajungi să faci evenimente caritabile, pentru că poate mulți nu știu dacă sunt eforturi mari, că în percepția multora s-ar gândi, păi dacă faci evenimente caritabile trebuie să fie ușor, pentru că atâta timp cât faci pentru lume, toată lumea este imediat, ajutorul vine imediat de la oricine ai întreba. Și trebuie să spunem că de multe ori sunt și uși închise. Nu totdeauna se deschid ușile alea, chiar dacă tu faci lucruri extraordinar de frumoase și nobile în același timp, pentru că nu le faci pentru tine, le faci pentru semenii tăi. Corect. Cât de des ți s-a închis o ușă în momentul în care ai încercat să faci un act caritabil așa cum... Sunt uși închise. Nu întotdeauna sunt toate ușile deschise și cred că este destul de greu ca toate ușile să se deschidă către proiectele pe care noi le avem, dar eu nu mă gândesc niciodată la ușile închise, eu mă gândesc la ușile deschise. Este într-adevăr foarte greu să organizezi un eveniment caritabil. Este foarte greu să aduci toate elementele necesare împreună, pentru că pentru a organiza un eveniment începem de la a găsi locația. Cel mai important aspect, găsești locația și stabilești data. Și de acolo vin toate celelalte. Găsim partea de sonorizare, DJ, interpreți. Țin foarte mult să specific un lucru, că în cadrul evenimentelor caritabile pe care noi le organizăm, toți cei care vin în cadrul evenimentelor vin să susțină voluntar, adică noi nu îi plătim pe aceștia. Important. Deci noi nu plătim pe DJ, noi nu plătim pe muzică, noi nu plătim fotografii, noi nu plătim platforma 360, noi nu plătim candy bar-ul. Deci toți acești oameni, la toate evenimentele pe care noi le-am avut, aceștia au venit voluntar pentru a susține acolo, fără a primi nimic în schimb din punct de vedere financiar din partea noastră. Este un aspect foarte important pentru că, dacă ne aud cei de acasă, au fost persoane în momentul în care am sunat
și le-am spus, uite, organizăm și avem nevoie, au fost persoane care prima întrebare au spus, ok, doamnă, dar mie ce-mi revine sau eu cu ce mă aleg din treaba asta? Și ulterior o trebuie să revin eu cu o întrebare. Păi vă referiți din punct de vedere financiar sau la ce vă referiți? Păi da, că de obicei taxa mea este atât. Sunt de acord că fiecare persoană are un preț pentru un serviciu, dar ceea ce facem noi, cum spun tuturor, nu e un eveniment din care noi să avem un câștig. E un eveniment care banii din acel eveniment merg către un caz sau mai multe pe care noi le susținem și atunci noi nu dorim să facem din evenimentele caritabile un business pentru comunitate, pentru că nu e despre aia. Și nu e ușor întotdeauna să găsești toate serviciile necesare pentru a organiza un eveniment, să le găsești gratuit, da? Pentru că despre aia e vorba. Practic eu beneficiez pentru eveniment de un serviciu, dar eu nu îl plătesc, deci este gratuit. Și atunci e de muncă în spate. Să dau foarte multe mesaje, să dau foarte multe telefoane, să caută susținere, dar până la urmă reușim. Reușim pentru că comunitatea oricum este destul de mare, destul de frumoasă. Sunt foarte mulți oameni în comunitate la noi buni. Oameni buni, să le dea Dumnezeu sănătate la toți și la copiii lor, pentru că sunt foarte mulți oameni buni în comunitate la noi care chiar își doresc să ajute. Și necesită foarte mult timp și nu e ușor să organizezi un eveniment caritabil, da? Deci începem de acolo, începem de la a căuta locația, dacă e un restaurant românesc sau dacă este o locație, o sală de evenimente, de exemplu. Singurul lucru pe care noi de obicei îl plătim e dacă dorim ca un eveniment caritabil să-l organizăm într-o sală de evenimente, dar nu într-un restaurant. Pentru că acolo deja mergem către alți oameni, altă comunitate și momentan noi nu am avut ocazia să colaborăm cu persoane în afara comunității de români. Exemplu, pentru că ai menționat în discursul tău, care ai spus câteva lucruri despre mine, despre evenimentul cu și despre femei. Da. Ultima ediție pe care noi am organizat-o a fost în afara Londrei. L-am organizat într-un conac în afara Londrei, un conac absolut deosebit, foarte frumos. Și doamna nu este româncă. Este, cred că, cel de-al 3-lea eveniment pe care noi l-am organizat acolo. Doamna de la primul eveniment a fost cucerită de noi. Și a fost receptivă la ceea ce ați făcut noi. Da. Am plătit locația pentru a merge acolo, dar la un preț foarte rezonabil, mult mai mic decât ar fi în esență el de plătit. A înțeles scopul nostru, a înțeles stilul evenimentului și a fost impresionat încă de la primul eveniment. Primul eveniment l-am făcut anul trecut, în noiembrie, cred, da? A fost un eveniment de artă. I-a plăcut foarte mult ceea ce a văzut acolo. A spus, eu nu știam că în comunitatea voastră există persoane să facă așa ceva. Apoi am făcut cel de-al 2-lea eveniment anul acesta, în mai, la fel foarte impresionată, și ultimul cel de femei, care l-a postat și pe pagina dumnealor și a spus că așa eveniment nicăieri, niciodată n-au văzut. A spus, aici n-a fost doar un eveniment caritabil, aici a fost mult mai mult decât atât. Deci, practic, tu ai creat un concept, te-ai inspirat de undeva sau e conceptul propriu al tău, cel cu și despre femei? Nu m-am inspirat de nicăieri. Și a venit cu un concept nou. Da, cu și despre femei a luat naștere din propriile mele nevoi și necesități. Ca femeie, ca mamă, în comunitate. După cum ai spus, am un mic business al meu. Da. Cu ceva ani, cred că în 2019 l-am... Sweet Flavor Limited. Sweet Flavor Limited. Tu faci, practic... Deserturi. Deserturi, da? Deserturi, inițial, apoi am adăugat și finger food. Să meargă la evenimente private și să merg împreună cu cele două aspecte. Uh-huh. Și având acest business, mi l-am dorit foarte mult. Mi-am dorit foarte mult pentru că am o pasiune pentru tot ce ține de desert, evenimente în sine, da? Am deschis business-ul în 2019. Apoi
La un moment dat am rămas însărcinată și am pus cumva business-ul pe pauză. Normal. Pentru că e normal. Prioritate sarcină. Da. Am lucrat până în a 6-a lună de sarcină am lucrat, apoi nu am mai putut. Mi-aș fi dorit, sincer, dar nu s-a mai putut pentru că sarcina a fost destul de greu de dus, pentru că au venit gemenei. Și pentru mine a fost foarte grea sarcina. Copiii creșteau și eu nu mai puteam să mă mișc, nu mai puteam să conduc și atunci m-am oprit. După ce am spus că după ce cresc copiii, voi reîncepe. Și nu a fost așa. Pentru că copiii creșteau și responsabilitățile mele față de ei, având în vedere că nu am aici părinți, mama, tata, socra, surori, nu am pe nimeni să mă ajute. Da, nu am avut pe nimeni, atunci trebuia să fac eu totul. Soțul la servici, ajuta săracul când ajungea acasă seara, dar peste zi eram eu. Și atunci nu am mai reînceput așa cum mi-aș fi dorit eu. Și apoi a început să apară dubiu, îndoiala în mintea mea și în sufletelul meu. Am spus că nu știu dacă mai reușesc. Apoi, bineînțeles, bunii prieteni, în ghilimele spuși, păi unde, măi Mariana, păi stai așa că... au mai venit alte fete de când tu nu mai faci, păi clienții au plecat și au căutat în altă parte să ia. Crezi că mai vine cineva acum de la tine? Trebuie să o iei de la zero. Și cumva m-au afectat, chiar dacă... Ești una dintre persoanele care se lasă doborâtă de ideile bunilor prieteni sau în general ești nu. luptătoare? În general nu mă las, dar un oarecare impact a avut asupra mea și un pic de teamă a fost acolo. Bineînțeles, eu am mers înainte, dar mi-am dat seama și am conștientizat că uite cât de mult face și o părere din exterior și cât de mult înseamnă și un așa zis prieten să te încurajeze sau să te descurajeze. Și am conștientizat un lucru. Cum am fost eu în situația asta, cu siguranță au fost și alte femei și alte mame. Și aia a fost o idee care mi-a atras un pic atenția. Apoi am zis, ok, cum fac eu să reîncep activitatea? De unde încep? Pentru că, da, într-adevăr, mulți din clienți nu mai vin după 3 ani de zile să ia dulciuri de la mine pentru că au cunoscut alte persoane de unde comandă. Alte persoane, într-adevăr, revin și au fost clienți vechi care au revenit la mine și s-au bucurat când am auzit că am reînceput. Când că clientela cumva toți o avem selectivă și până la urmă toți avem posibilitatea să ne adresăm tuturor, dar într-un final oamenii își vor alege preferații lor. Nu? Categoric. Și e valabil, cred că, în orice domeniu. În momentul în care orice domeniu. Asta înseamnă concurență loială, pentru că până la urmă așa trebuie să fie. Oamenii trebuie fiecare locație sau fiecare business trebuie să-și selecteze clientela și atunci cei care sunt, bineînțeles, fanii lor vor apela la serviciile lor în continuare. Categoric, da. Legat de evenimentul de femei, că spuneam că cumva am luat naștere din necesitatea mea și din nevoile mele și din sentimentele pe care eu le aveam la un moment dat, a fost unul din motivele care am zis, ok, eu trebuie să fac ceva pentru femeile din comunitatea noastră. Pentru că cum mă simțeam eu, sigur și alte femei trec prin aceleași sentimente. Și atunci am zis, ok, vreau și îmi doresc să fac un eveniment dedicat femeilor din comunitate. Atunci am zis, ok, eu fac doar evenimente caritabile, atunci trebuie să fie și un eveniment caritabil și un eveniment dedicat femeilor. Și am zis, ok, femei de business trebuie să fie în cadrul evenimentului. Și atunci am luat în evidență și un aspect important. Am zis, ok, trebuie să vină în cadrul evenimentului femei de business cu business-uri mari, care au ajuns la un anumit nivel, dar să vină și femei cu business-uri mai mici. Pentru că cele mici de jos, sigur, au foarte multe de învățat de la fetele care au ajuns undeva la un nivel mai înalt, iar celelalte care au ajuns sus să nu uite niciodată de unde au plecat. Și să vină cu o încurajare și cu o susținere către business-urile mici din comunitatea noastră. Și astfel a luat naștere evenimentul cu și despre femei. Practic este un eveniment unde se vorbește despre noi, ca mame, ca femei de business, business-uri mici, business-uri mari, fiecare cum la nivelul la care au ajuns. Și da. Tu ești o antreprenoare de succes. Așa te știu eu și cu siguranță
ai dovedit-o prin evenimentele care au fost într-adevăr un succes. Trebuie să spunem că la multe dintre evenimentele tale s-au strâns sute de participanți sau participante, nu? Mulțumesc frumos, Și eu știu da. asta și multă lume știe asta în comunitate. Care a fost, bineînțeles, în parcursul tău, fiind o antreprenoare de succes, care a fost momentul cel mai jos în care ai căzut sau ai avut impresia că ai căzut? Momentul cel mai greu, până la momentul ăsta, până în perioada asta în care, bineînțeles, s-au stabilizat lucrurile acum, cred. Un moment, nu pot să spun greu, dar un moment în care am fost puțin dezamăgită. A fost un eveniment pe care l-am organizat anul trecut, un eveniment la care nu am găsit niciun sponsor și mi-a fost foarte greu să-l organizăm. A fost un eveniment, prima ediție a evenimentului de artă. Mie îmi place mult tot ce ține de artă, domeniul ăsta îmi place foarte mult și mi-am dorit să venim cu ceva nou în comunitate la noi, dar să fie, nu că nu l-au mai făcut alte persoane, cu siguranță acel eveniment dedicat artei probabil l-au mai făcut alte persoane, dar mi-am dorit să fie ceva nou în sensul să fie și caritabil acest stil de eveniment. Și am luat inițiativa să facem un eveniment de artă. Bineînțeles, nu cunoșteam absolut niciun artist din UK, niciunul. Nici măcar artist te referi? Mă refer la artist în domeniul de pictură, desen, fotografie artistică. Nu cunoșteam pe nimeni, absolut pe nimeni. Dar îmi doream stilul ăsta de eveniment. Am avut ocazia să intru în contact cu o persoană care mi-a recomandat o locație. Și mi-am spus, un eveniment de artă nu poate să fie oriunde organizat, trebuie neapărat să fie într-un spațiu adecvat. Și mi l-am dorit într-un conac. A fost un vis pentru mine, pentru că în momentul în care pleci de jos, să începi să faci un lucru, tu știi nivelul la care ești tu atunci, în momentul respectiv. Eu în acel moment nu mă gândeam și nu aveam ideea că voi reuși la un moment dat să organizez un eveniment într-un conac. Pentru mine era ceva foarte, foarte departe, ideea asta. Dar cu toate astea am reușit, o doamnă din comunitate la noi mi-a prezentat un domn, mi-a spus că uite, domnul cunoaște pe proprietarea conacului și ar putea să te ajute dumnealui. Și am rămas profund recunoscătoare acelui domn, pentru că, într-adevăr, ne-am întâlnit, am vorbit, am mers, am văzut acea locație frumoasă și ulterior am organizat acel eveniment acolo. Pentru mine a fost greu de organizat evenimentul, cum am spus, pentru că nu am avut sponsori pentru acel eveniment și asta cumva m-a tras în jos, da? Și când spun sponsor, mă refer strict la sponsorizarea financiară, în sensul să caut persoane care să mă ajute să plătesc acea locație. Da? Pentru că eu, de cele mai multe ori, asta am nevoie. Să reușesc să ajung să organizez evenimente și în locații diferite. Și eu ai nevoie de un sprijin financiar. Exact. Și este nevoie de sprijin financiar. Practic, sponsorul fie plătește direct către locația respectivă, taxa, fie o plătește către noi ca și donație, iar noi ulterior plătim către locație. Și atunci nu am găsit și a fost greu. Apoi am găsit ceilalți sponsori, muzica, s-o găsit, artiștii am găsit ulterior, am făcut research peste tot până ce am găsit. În cele din urmă s-a organizat acel eveniment, dar să spunem organizarea a fost grea, da? Apoi un alt aspect care pentru mine a fost un pic dezamăgitor e că nu s-au strâns mulți bani. Eu o spun mereu și la toată lumea, pentru mine este importantă organizarea evenimentului pentru că, bineînțeles, contează foarte mult modul în care tu organizezi un eveniment. Dar deja știu cine sunt și știu cum este colega mea și noi muncim și lucrăm la fiecare detaliu în parte și știm ce oferim. Ce nu știm niciodată e cine vine la eveniment.
cu ce idei vin la eveniment la noi? Vin la eveniment pentru că, și aici sunt multe aspecte, vin să susțină, vin să ajute, vin să vadă despre ce e vorba, vin doar să observe. De ce vin acolo? În cadrul respectivului eveniment nu am avut persoane prezente venite acolo cu inima deschisă. N-au venit cu inima, măi, merg acolo să susțin acea cauză. Au venit cu alte motive și atunci, bineînțeles, s-a simțit, pentru că donațiile nu au fost multe. Nu știu exact suma să ți-o spun, dar au fost foarte puțini și o să-ți spun așa aproximativ 2500 de pounds. Asta e o sumă mare sau mică? Foarte mică. Foarte mică, da? Da, okay. Foarte mică. O sumă mică și de aceea eu am fost foarte dezamăgită, dar în același timp m-am încurajat, eu cu colega mea și colega mea pe mine, am zis, este prima ediție, oamenii nu știu la ce să se aștepte, publicul nu știe la ce să se aștepte, apoi nu e un secret, nu toată lumea înțelege arta și nu toată lumea iubește aspectul ăsta. Da? Pentru că fiecare om e îndreptat spre ceva diferit și am zis, ok, este prima ediție, vom face și pe a doua ediție și vedem a doua ediție cum e. Și apoi, bineînțeles, o urma și a doua ediție și a fost mult mai bună. Mult mai bine organizat, mai mulți sponsori, am găsit și susținere financiară pentru a plăti locația respectivă și, bineînțeles, și donațiile au ridicat de la 2000 și ceva, la a doua ediție s-au făcut 6000 și ceva, nu mai țin minte exact cât, da? Dar peste 6.000. Deci e o creștere și asta este bine. Deci un progres categoric. De când ai început și până la momentul ăsta, ai văzut receptivitatea oamenilor și aici ne referim în primă parte la oamenii care, bineînțeles, vin să ajute aceia pe care tu îi numești sponsori. Fie că ei sunt artiști sau fotografi sau ce ar fi ei, bineînțeles, restaurante în aceeași măsură. Vreau să te întreb ceva spicy, hai să spunem așa. Te rog. Există animozități în domeniul ăsta? Există oameni care ar vrea să pună obstacole sau oameni care nu neapărat și-ar dori ca un eveniment de genul ăsta să iasă așa cum trebuie? Da. Există? Da, există. Okay. Există. Ai întâmpinat? Da. Există persoane care își doresc, din păcate. De ce crezi? Din păcate. Sau cum? Povestește o întâmplare pe care ai avut. Deci, clar că ai avut o întâmplare. Nu trebuie să dai nume dacă nu vrei. Nu voi da nume, niciodată nu voi da. Da, nu voi da nume. Dar da, mi s-a întâmplat și nu odată, ci de mai multe ori. Un exemplu simplu este în momentul în care anunțăm un eveniment, maxim într-o săptămână să mai anunț un eveniment, dacă se poate, cu aceeași tematică, în aceeași dată și dacă se poate și zona apropiată. Deci vorbim de un eveniment copiat sau similar. Similar, da, similar sau poate nu neapărat, dar da, sunt în comunitate persoane care încearcă să facă lucrul ăsta. De ce crezi că se întâmplă asta, Maria? Adică care ar fi dorința? Până la urmă am vorbit mai devreme și vreau să revenim la asta un pic, pentru că eu cred că ele au cumva o legătură între ele, aspectele astea. De ce ar vrea cineva, hai să zicem, poate e mult spus să saboteze un eveniment caritabil, dar totuși să pericliteze reușita lui prin faptul că, până la urmă, dacă bănuții aia se strâng, fie că sunt mulți sau puțini, cum ai spus mai devreme, ei se duc pentru o cauză nobilă, deci nu rămân la tine, da? Aceia se duc la oamenii care au nevoie și, bineînțeles, tu de multe ori ai fost transparentă, asta știu și eu, pentru că te cunosc, poate mulți dintre cei care nu te cunosc nu știu dacă ai fost sau nu, dar oricum se poate vedea din parcursul tău și prin pagina ta. Eu am văzut chiar și dacă nu te-aș cunoaște, aș putea să mă uit pe pagina ta și să văd filmulețe cu tine, cu persoanele nevoiașe pe care le ajut. Sau câteodată știu că ai, nu știu, dacă nu mă înșel, ai postat și chitanțe cu ce costuri s-au făcut. Ai avut transmisiuni cu părinți a copiilor care, din păcate, au probleme de sănătate, da? Corect. Și atunci asta indică transparență. În momentul în care arăți, uite, domnule, banii ăștia nu rămân la mine. Eu îi fac pentru a se duce pentru o cauză nobilă. Ba chiar ai încurajat, da, faceți și voi, hai să facem cu toți. Vai, dar ce bine ar fi. Hai să fim o comunitate unită și să facem toți evenimente de asta. Dar să nu ne sabotăm. Corect, nu? Corect. Dar din ceea ce spui tu, a fost clar că era o intenție de a sabota evenimentul, nu? Da.
cum ai apreciat tu asta? Înțeleg că se întâmplă să fie așa ca prin miracol un eveniment în aceeași perioadă, în apropiere de locația ta și dacă s-ar putea exact aceeași temă, nu? Sau hai să împărțim sponsori sau să împărțim, nu știu, activitățile pe care le avem comune, nu? Da. Eu nu am înțeles niciodată și nici nu am mers să întreb. Măi, de ce faci tu lucrul ăsta? E un eveniment memorabil care ți-aduce aminte și ție minte? Da. Care a creat cel mai mare de stres. Da. Eu consider că dacă noi ca și comunitate, ca și oameni, am înțelege un aspect, faptul că dacă noi ne susținem unul pe altul, am reușit și am face multe lucruri, multe lucruri mult mai frumoase în comunitatea noastră, decât să ne sabotăm unul pe celălalt. Eu personal, ca și om, nu mi-am dorit niciodată să intru în conflicte cu nimeni. Inevitabil, uneori intri în aceste conflicte, chiar dacă eu nu am vrut. Fie că, exemplu, tu, Raul, nu te înțelegi cu Diana și vezi că dacă eu vorbesc cu Diana, tu nu mai vorbești cu mine, că cum să vorbești tu cu mine dacă tu nu vorbești cu Diana și eu ce să discut cu Diana? Un exemplu... Care sunt copilării, de altfel. Da, exact. Eu nu mă duc niciodată să vorbesc absolut pe nimeni, nu mă duc să discut pe nimeni și chiar dacă cineva mi-a făcut rău, niciodată nu am vorbit despre acea persoană nimănui. Apoi că ulterior s-au aflat anumite lucruri, s-au aflat pentru că au fost martori, dar nu pentru că eu m-am dus să vorbesc undeva cu cineva acele lucruri. Niciodată și niciodată nu o să fac lucrul ăsta, indiferent dacă cineva îmi face rău. Dacă îmi face azi rău, poți să faci și mâine, e ok, eu nu am de-a face cu tine, nu vreau să am de-a face cu tine. Dacă tu vrei să faci un lucru rău, asta vorbește despre tine, ce ești tu ca om. Nu vorbește despre mine. Dacă tu azi, Raul, mă jignești sau îmi vorbești, după ce terminem podcastul, îmi vorbești urât, asta vorbește despre tine cum ești tu ca om, nu cum sunt eu ca persoană sau ca invitată, ce am participat la acest eveniment, la acest podcast. Asemenea, sunt și pentru anumite persoane din comunitate. Au fost persoane care mi-au vorbit urât, au fost persoane care m-au jignit, dar asta nu înseamnă că mi-a scăzut mie valoarea, faptul că ele au vorbit urât sau m-au jignit. Nu. Eu mi-am văzut în continuare de traseul meu, de drumul meu, de scopul meu și am încercat întotdeauna să-mi păstrez viu scopul. Care este scopul meu? Scopul meu nu este să fiu plăcută la toată lumea, că nu am cum. Scopul meu este să ajut. Și să ajut într-un mod frumos copiii. Că mi se pun piedici, asta e, mi se pun, mă ridic, merg mai departe. Te întăresc. Da, categoric. E o cauză categoric. Și ajută. Înveți să cunoști mai bine oamenii, înveți să-i descoperi, înveți să fii mai puternic, să te întărești ca om, ca organizator. Și bineînțeles că în urma unui incident întotdeauna o să ai ceva de învățat. Eu am avut mereu de învățat, nu au fost multe incidente în comunitate. De obicei am de-a face cu oameni buni care mă susțin și mă încurajează, dar da, sunt și acele piedici, mici sabotări. Deci trebuie să precizăm aici că din ceea ce spui tu înțelegem cu toții că aceste mici sabotări se întâmplă să fie din partea unor oameni care practic împărtășesc același domeniu, nu? Sau nu? Da, în mare parte da. În mare parte da. Da, organizează diferite stiluri de evenimente. Să fie oare din cauza factorilor care implică sau care crezi că ar fi motivul? De ce cineva care practic are o inimă bună, hai să spunem așa, care are dorința de a face bine semenilor, la fel cum ești și tu, și, bineînțeles, și explică poate, sau, nu știu, are dovezi în ceea ce face, de ce ar vrea să saboteze un eveniment care face exact același lucru? De ce n-ar conlucra? De ce n-ar spune, băi, hai să ne unim forțele, să facem mult mai mult decât am putea face noi individual? Dacă știi cum e, sunt 2, 3, 5, puterea crește, nu? Corect. Și atunci putem face poate ceva mai mare, poate, nu știu, o organizație mai mare, sau poate evenimente mai mari, sau poate fapte caritabile mai mari, mai notabile. De ce crezi că există sentimentul ăsta de a sabota? Crezi că există... hai să nu spunem că există interese, dar crezi că ar exista interese sau poate interese financiare la mijloc? Nu cred interese financiare.
Cred mult e... De ce răutate? De ce să faci rău în momentul în care suntem pe aceeași nișă și nișa noastră nu face altceva decât să ajute oamenii? Ok, dacă ar fi un business unde eu împărtășesc poate aceeași nișă cu tine și amândoi practicăm aceeași meserie, să spun, e normal să încercăm să ne câștigăm clienții fiecare dintre noi sau să ne facem business-ul profitabil cât mai mult, pentru că asta e mersul în viață, da? Dar în condițiile în care toate sumele care se strâng, da? Toate finanțele care se strâng în momentul ăla, ele se duc mai departe către oamenii nevoiași, pe oameni care au nevoie mai multă decât noi poate în momentul respectiv. De ce să faci rău? De ce să încerci să sabotezi? Adică trebuie să existe un scop. Cred că sunt câteva motive. Un motiv probabil este cel că multe persoane nu cred că evenimentele caritabile sunt în 100% caritabile. Un aspect foarte important cred că este acesta. Apoi un alt aspect e, și am auzit discuții, păi cum să mă duc eu la eveniment la aia, ca să laud ea după aia că a avut full la eveniment și să dea mare. Când am auzit un astfel de comentariu, vai, nu venea să cred că vine din partea unei persoane din comunitatea noastră care la un moment dat oricum participa la evenimentele noastre caritabile și venea ca și invitat. Este și chestia aia, dacă eu nu fac, să nu faci nici tu, dacă eu nu pot, să nu poți nici tu, dacă eu nu reușesc, să nu reușești nici tu. Să moară și capul la vecinului dacă se poate. Din păcate, asta este realitatea și se întâmplă în comunitate la noi lucrul ăsta. Răutatea asta gratuită așa, care nu ar trebui să existe. Nu ar trebui. Ar trebui să existe mult mai multă unitate. Dar există. Și probabil ăsta este iarăși un aspect. Dacă eu nu pot, să nu poți nici eu. Sau dacă mie nu mi-a ieșit o chestie, ție de ce să-ți iasă? Crezi că e specific comunității? Cred că da. Vorbim despre comunitatea, ne Da. referim acum la comunitatea din Anglia, da? Din Londra, unde locuim noi. Cred că da. Da. Deci, probabil că n-ar fi același lucru dacă ai desfășura activitatea asta în România, să presupune. Probabil că nu. Probabil că ideile ar fi diferite. Sau probabil și dacă aș organiza poate un eveniment în afara Londrei. Da? Scopul nostru, Raul, este cel de a organiza evenimente în tot UK-ul. Da? Deci de asta ne numim evenimente caritabile în UK. Deci goalul ăsta e să ajungeți să fiți o companie sau să zicem organizație non-profit până la urmă. Da, este non-profit. Așa, corect. Care să își desfășoare activitatea peste tot în UK și cu ocazia asta, bineînțeles, să poată strânge mai multe fonduri care la rândul lor să fie alocate oamenilor cu nevoi. Vizezi că la un moment dat să ajungă organizația asta atât de mare încât să puteți să aveți și angajați pe care să-i plătiți sau să vă plătiți și pe voi înșivă? Categoric da. Deci categoric ai vrea să faci din asta practic un business la final. Vreau să îmi doresc, ne dorim ca și organizație, ca și grup, pentru că sunt eu, este Andreea și apoi avem voluntari. Sunt oameni care muncesc acolo cu noi și muncesc la fel ca și noi gratuit. Nici ei și nici noi nu avem niciun câștig financiar, da? Noi ne dorim în viitor să ajungem la un nivel de organizație mult mai mare, să putem să ajutăm mult mai mulți copii în același timp, și copii cu probleme de sănătate și copii poate în situații precare, să spunem, din România, să creștem atât de mult încât și voluntarii să fie din ce în ce mai mulți și probabil, da, la un moment dat vom avea și o susținere financiară din aspectul ăsta. Eu să-ți spun un lucru, eu cu Andreea muncim la proiectul ăsta de 2 ani jumătate, sunt aproape 3 ani, am muncit constant, lună de lună, fără a câștiga nici măcar un pahar de apă. Da?
faptul că mergi la un restaurant și domnul este sau doamna este drăguță și spune, uite, pasta este gratuită pentru tine, e pentru că acea persoană a văzut munca pe care am depus-o în cadrul evenimentului și înainte și după, poate, și mi l-a oferit gratuit, da? Dar ca și situație financiară, noi nu am câștigat niciodată nimic din astfel de evenimente. Am muncit gratuit, întotdeauna, la fel și voluntarii noștri, la fel cum ți-am spus și persoanele care ne susțin în cadrul evenimentului și asta strict din dorința de a ajuta. Dar la un moment dat, bineînțeles, au trecut 1 an, 2, 3, probabil mai trece 1 an, nu știm, poate mai trec 2, dar la un moment dat, cu siguranță, dacă ne dorim să facem lucrul ăsta, probabil full-time, da? Eu muncesc și acum full-time, dar să muncim doar pentru evenimente, ca să poți să faci lucrul ăsta, e normal că trebuie să ai cumva o susținere financiară, pentru că altfel nu ai cum mai departe să-ți vezi de viață, da? Pentru că am 4 copii, am un soț, soțul muncește săracul de el, de nu se vede, și trebuie să vin și eu cu o susținere financiară, da? E adevărat că am încercat să-mi țin business-ul în picioare ca să pot să aduc o susținere financiară. Uite, poate urmăritorii ne aud și acele persoane care consideră că, vai, ce mulți bani face Mariana din evenimente, care nu este adevărat, e un aspect foarte important. Eu nu îmi permit și nu pot să am un job fix, un job de zi, 8 ore, să mă duc la muncă, pentru că dacă aș avea un astfel de job, eu nu aș mai putea să organizez evenimentele caritabile. Din cauza asta, decizia mea a fost, ok, nu pot să lucrez de zi, îmi voi căuta un job de noapte, ca să pot să aduc o susținere financiară în cadrul familiei și o susținere pentru soțul meu, pentru că e una când soțul știe că muncește numai el săracul și alta e, păi, hai că mai aduce și nevastă mea ceva în casă. Și contează foarte mult în familie susținerea pe care o aduc, dar da, nu pot să muncesc un job de zi normal, 8 ore sau cât să face ca să aduc o susținere familiei. A fost decizia mea să nu îmi caut un astfel de job, pentru că am fost conștientă, dacă fac și am un astfel de job, atunci eu nu pot să mai organizez evenimentele, pentru că ca să organizezi un eveniment nu e în sine evenimentul, e toată munca dinainte, apoi este munca care o depui, vorbește cu clinici, scrii e-mail-uri la clinici, cauți informații, cauți familiile copiilor, încerci să mergi să-i vizitezi, pentru că și asta fac, merg, vizitez copiii, merg, vizitez mămicile, încerc să înțeleg mămicile. Sunt foarte multe mămici, Raul, care sunt în depresii, sunt multe mămici care nu mai văd nicio ieșire, singurul lor gând e copilul. Să facă terapii, să aibă terapii și cam atât. Eu nu vreau să mă opresc doar la fac un eveniment, s-au dus banii și gata, am terminat. E mai mult de atât. E tot procesul în sine, da? Eu cred că oricum e de apreciat și sunt sigur că mulți oameni sunt în asentimentul meu. E de apreciat înainte de orice am spune relaționat de contextul în care se face un eveniment sau altul, sau în care se desfășoară domeniul în care lucrezi tu sau evenimentele pe care le faci, e de apreciat faptul că ai timp și că îți rupi, tu practic nu ai timp, tu îți rupi, că uite, asta era următoarea mea întrebare și vreau să adresez, bineînțeles, întrebarea asta înainte de a face un challenge la un joc, pentru că noi avem și jocuri aici, jocuri, cum le spun eu, sau jocuri, da? De ce e de apreciat? Pentru că, în primul rând, tu faci mult mai mult pentru oamenii din comunitate decât facem noi, restul, care nu facem evenimente caritabile. Adică, sincer, eu te-am întrebat lucrurile astea pentru că mie mi se pare interesante. Oamenii care ascultă, bineînțeles, de multe ori poate au preconcepții, spunând, da, domnule, știu eu că oamenii ăștia care fac evenimente, poate își pun bani deoparte, își iau de acolo, poate nu e totul transparent. Cum ar spune, poate unii cărcotați și câteodată ar spune, da, domnule, păi nu știm că ăștia fură, ăștia pun banii, cine împarte, parte își face, nu? Sau ceva de, cum spune vorba noastră românească. Dar, cu siguranță, cel mai simplu mod de a demonstra este, bineînțeles, prin dovezi. Și eu te știu, tu fiind unul dintre oamenii care are dovezi pentru
ceea ce face, pentru că noi am și lucrat împreună și știu cum s-au desfășurat evenimentele pe care le-am organizat împreună și cu siguranță ar fi mult mai simplu dacă toată lumea ar face așa transparent. Acum eu nu știu, sincer, animozitățile din domeniu, de asta te-am întrebat, pentru că tu ești în domeniu. Noi, cei care ascultăm, eu te ascult în același timp și sunt sigur că și cei care ne urmăresc, cu siguranță sunt curios să afle, domnule, cum funcționează. Oare chiar așa e? Uite, persoana asta mi se pare sinceră. Sau poate nu mi inspiră încredere. Dar în afara faptului de ce îți inspiră persoana fizic sau, nu știu, intelectual vorbind, cu siguranță faptele demonstrează mai mult de atât. Tu, din ceea ce știu eu, și cel puțin din colaborarea noastră până acum, de asta îmi permis să spun, ai demonstrat prin fapte, în comunicările noastre în momentul în care am lucrat împreună, știu că ai și avut unele conversații cu părinții în care s-a văzut, ai fost transparentă după ce s-au strâns bănuții, ce sumă de bănuți s-a strâns, cum se va direcționa sau ce bani se vor direcționa, ce direcție, sau chiar și în cazul în care a fost un eveniment în care, poate, nu știu, cauza n-a mai putut fi salvată. Noi, din păcate, am trăit împreună un sentiment de genul ăsta, tu înaintea noastră a tuturor, pentru că trebuie să spun că noi am lucrat, bineînțeles, împreună și știu ceea ce spun în ceea ce privește pe tine. Sunt sigur că există mulți oameni la fel ca tine, adică eu sunt unul dintre optimiștii care crede că sunt mulți oameni cu inimă bună în lumea asta, care fac lucruri frumoase de genul ăsta, care, bineînțeles, sunt de apreciat. În primul rând pentru că noi, trebuie să o spun cu, nu știu, poate cu rușine sau poate că am pus priorități, alte priorități în viață și poate n-am avut atât de multă dorință să facem bine cum ai făcut tu sau alții ca tine. Și eu aș spune că înainte de orice lucru e de apreciat că faci asta. Ca să mă duc în direcția care ne interesează, pentru că totuși știm, am aflat de la tine cam cum se desfășoară. Ceea ce oamenii nu știu, mulți dintre cei care poate așa ascultă sau poate au tangențe cu domeniul ăsta, nu știu cât de greu este să împarți lucrurile astea acasă în familie. Acum, în fața oamenilor, tu ești o persoană diplomată și de multe ori ai lăsat impresia că totul e roz, suntem perfect în orice ce facem, nu avem nicio problemă, focusul nostru este total acolo și nu ne ia nimic, nu ne direcționează nimic în altă direcție, mintea noastră nu e în altă parte, cu siguranță suntem aici. Dar ce se întâmplă acasă, doar tu știi. E greu. Sau cei care, bineînțeles, organizează la fel ca și tine. Care e lupta de acasă? Este greu. Este greu, da. Este greu și o să-ți spun un lucru. Eu, când sunt întrebată, nu obișnuiesc să vorbesc neîntrebată. Când sunt întrebată, eu răspund și spun. Este foarte greu și mai ales în momentul în care tu muncești, pleci de acasă și nu aduci o susținere financiară în casă. Este un aspect foarte important care pune greutate într-o familie. Gândește că în momentul în care ziua evenimentului, luăm strict doar ziua evenimentului, nu mai punem munca dinaintea evenimentului. Ziua evenimentului, în momentul în care este un eveniment, în funcție de distanță, sunt ore în care eu personal nu sunt acasă. Și cum sunt eu, este colega mea, sunt voluntarii noștri. Și o să iau ultimul eveniment pe care l-am avut. M-am trezit la ora 5, la ora 6 eram acasă la cineva să o iau cu mine, o mămică care nu avea transport, dar își dorea să fie prezent acolo, m-am dus să o iau, deci eu la ora 6 eram afară din căsuca mea și m-am mai întors a doua dimineață la ora 5. La 6 dimineața ai plecat și te-ai întors a doua zi la 5. Da. Foarte multe ori în care nu am fost în casă și nu este ușor. Pune presiune, bineînțeles, pe soțul tău. Pe soțul meu. Să aibă și grijă de copii. Exact. Pune presiune pe soțul meu, nu doar că rămânea acasă să aibă grijă de copii, sunt 3 băieți și îi arată lui tate cum e viața cu băieții acasă, dar el este foarte fericit să stea cu băieții, doar că nu e ușor, da? El gătește, el dă săpapii, el îi culcă, el îi scoate în parc, el îi scoate la joacă,
plus că el își ia liber de la serviciu ca să stea acasă în momentul în care eu merg la eveniment. Multe evenimente sunt de sâmbătă, multe evenimente sunt de vineri și eu să pot să fiu acolo. Adică timpul care în mod normal ar fi liber sau... Și timpul care ar trebui să Potențial de a- lucreze. de a- Exemplu, sâmbătă ar trebui să trece cu lucreze. familia, nu? Exact. Da, dar și să lucreze. Exemplu, soțul meu sâmbătă ar trebui să lucreze, iar eu dacă am evenimente, el trebuie să-și ia liber. Eu îi spun cu o lună înainte, uite, pe data de am un eveniment și te rog dacă este posibil să îți iei liber, că am nevoie. Și el ce să mai zică? El fiind, de fapt, singurul care aduce un aport financiar în familie, nu? Da. La momentul ăsta. Momentan și eu lucrez, cum am spus, eu lucrez de noapte, mi-am căutat, mi-am găsit, mi-a dat Dumnezeu un job de noapte care să îmi permită să fiu și cu băieții acasă, să îmi permită și să aduc o susținere financiară. Până în martie eu nu am lucrat, dar am zis ok, trebuie să încep de undeva și fiind conștientă că nu pot să lucrez pe zi, am zis ok, o să-mi găsesc un serviciu pe seară, să vină soțul de la muncă, să stea cu copiii și eu să plec. Deci la momentul ăsta Mariana lucrează seara, Da, lucrează și ziua, lucrez și ziua. dedică, bineînțeles, mare parte din zi către proiectele caritabile. Poate mai dedici o parte din timpul zilei pentru proiectul tău profesional. Când mai ai timp, Mariana, să faci, să mai respiri, să mai trăiești, să te mai bucuri de bucuriile vieții, de, nu știu, de... Când ai fost ultima oară într-o vacanță? Deci dacă mă crezi, toată lumea mă întreabă. Da? Păi nu Da. că e intrigant în același timp, nu interesant, Da. intrigant. Măi, dacă se poate numi vacanță, am fost acum o lună, o săptămână. Deci acum o lună am fost o singură săptămână în România cu băiețelul meu, cel cu probleme, pentru că am fost pentru investigații. Și pentru mine a fost și vacanță. Chiar dacă am mers în fiecare zi, am avut de mers la clinici. Și apoi am mai fost acum, recent, am fost o săptămână plecată, nu a fost concediu, pentru că nu se poate numi concediu, dar am fost în vacanță cu copiii. Am fost înțeles. în vacanță cu copiii, au fost copiii să relaxeze puțin. Concediu nu se poate spune, pentru că e concediu atunci când merg eu cu soțul. Doar cu soțul, corect. Da, păi el ai concediu să te Da, relaxezi, da. da? Iar lucrul ăsta nu l-am mai făcut de 3 ani, cred. Deci n-ai timp pentru asta. Nu este Dedici timp mai mult pentru activitățile... Nu este timp pentru concedii. Va veni și un timp, cu siguranță, pentru concedii. Eu nu mă plâng. Important să știu că sunt bine, că soțul meu e bine. Mă rog la Dumnezeu mereu să fie bine, să-i dea putere și răbdare. Răbdare. Că Mie îmi place optimismul tău, să știi că e, indiferent care ar fi speculațiile care s-ar face, eu cred că în momentul în care, știi cum e să o spunem pe aia dreaptă, și dacă faci un pic de bine, cum spune vorba aia populară, o sămânță de bine sau ceva de genul ăsta, da? Tot e ceva ce faci, tot e ceva ce oferi, pentru că sunt foarte mulți oameni care nu oferă nimic, care nu au, poate, hai să nu fim răutăcioși, poate n-au timp să ofere, poate au joburi solicitante, vieți solicitante, familii, nu știu, care trebuie să organizate, copii care trebuie să crescuți, etc. Știm cu toții cât de solicitant e și cu atât mai multe de apreciat, pentru că implică un efort. E clar că implică un efort. Mă bucur că ne-ai spus lucruri interesante vis-a-vis de cum se face organizarea. O să te mai întreb câteva lucruri, însă după ce avem un joculeț sau joculeț, da? Jocul pe care îl facem acum se numește 11 Questions, așa l-am numit noi. Ok. Vreau să... E totul... Am spus-o de multe ori, multora care ne-au spus, Raul, ce mă întrebi? Ce poate să fie? Absolut nimic ce n-ai ști. Este un joc relaxant, mi se pare, din cunoștințe generale și, bineînțeles, vrem doar să ne răspunzi. Punem acum testul grilă? Colegii, punem acum test grilă, dăm note, rezultate sau nu? Nu de data asta, nu? De data asta ai scăpat de test grilă, Mariana. E simplu de răspuns, vrem doar să vedem care sunt alegerile tale. Cum vezi tu, care e intenția de a răspunde și, bineînțeles, o să discutăm un pic și pe tema asta. Hai, colegi, dacă suntem gata să dăm drumul la 11 Questions, deja un joc cunoscut la noi în podcast. Răsărit sau apus? apus. Așa. Mesaj sau apel? Apel. Prea cald sau prea frig?
prea frig. Câini sau pisici? Amândouă să pun pentru că am de amândouă acasă. Așa, hai, e acceptabil și ăsta. Faimă sau viață privată? Viață privată. Ok. Plan sau improvizație? Plan. Noroc sau talent? Talent. Talent. Încredere sau dovezi? Dovezi. Dovezi. Timp nelimitat sau bani nelimitați? Timp. Timp nelimitat. Liber arbitru sau destin? Liber arbitru. Libertate sau siguranță? Siguranță. Siguranță, da? Cum s-a părut jocul? Foarte Greu? simplu. Nu. Simplu, da? Da. Ok. Deci să înțeleg că tu ești de părere că un plan bine pus la punct este ceea ce e nevoie în domeniul tău, bineînțeles. Improvizația și are loc sau nu? Sau nu și are loc deloc sau câteodată poate, da? Uneori da. Uneori da. Ce s-a întâmplat să improvizezi? Da. Se întâmplă. Se întâmplă în cadrul, cred, la multe evenimente, să fie mici lucruri care nu sunt chiar așa cum ar trebui și atunci trebuie să improvizăm. Dar mi se pare absolut ok și... Important e să nu se vadă că s-a improvizat. Bineînțeles. Scopul e ca publicul, oamenii, să nu observe. Da? Dar eu cred că în multe cazuri și în multe situații sunt mici lucruri care nu sunt la locul lor și atunci trebuie să improvizezi pe moment ceva. Ok. Știm deja că poate nu pui atât de mare preț pe bani foarte mult. Bineînțeles, ei sunt necesari, dar ne-ai demonstrat prin ceea ce ai făcut și prin ceea ce ne-ai zis deja că banii sunt pe locul 2. Și mai importante sunt faptele care se organizează cu ei. Cât de mult ar însemna pentru tine timp nelimitat? Sau cum ai putea să ajungi la luxul ăsta de a avea timp nelimitat? E o întrebare grea. Pentru mine chiar este o întrebare foarte grea, pentru că timpul e foarte prețios și nelimitat e foarte departe, deci chiar nici nu pot să-mi imaginez cum... E ca un ideal, e ca un vis, practic. Da, categoric, da. În condițiile în care, spre exemplu, ai un eveniment, reușești hai să presupunem că la un moment dat business-ul tău se stabilizează în direcția în care am vorbit mai devreme. Sunt multe alte business-uri care sunt, adică acțiuni de caritabile care au devenit business și bineînțeles fac același lucru, fac lucruri de caritate. Poate, nu știu, persoana care a venit la noi odată ne spunea că compania la care ea lucrează oferă, bineînțeles, și mâncare oamenilor care poate nu au adăpost sau poate le oferă un loc unde să doarmă, etc. Mă gândesc că acela este practic un nivel mult mai mare decât cel despre care discutăm noi acum, da? Tu ești la nivelul probabil de mijloc sau cel de început, unde încerci să organizezi pentru oamenii care chiar au nevoie mai mare, pentru că dacă ar fi să prioritizăm cumva, prima dată prioritatea vine către sănătate, nu? Dacă suntem sănătoși, chiar dacă avem o situație financiară bună sau poate nu avem o locuință sau poate, nu știu, nu avem ce mânca, nu știm cât de greu poate fi în viață, dar dacă suntem sănătoși, corect, cu siguranță trecem peste ele. Corect. Organizațiile astea despre care vorbeam mai devreme sunt cele care practic reușesc să facă mai multe lucruri. Au ajuns la un nivel care pot să... Sunt sigur că ele ajută și oamenii care au probleme de sănătate. Și cel puțin așa mă gândesc. Nu știu, tu ai idee, mă gândesc... Știi, nu? Organizații care sunt mari. Și mă gândesc că ele practic ajută și persoanele care au probleme de sănătate. Nu? Sunt unele dintre ele care, dacă nu mă înșel, chiar cu asta se ocupă și sunt la nivel mai mare. Cred că fiecare organizație se axează pe un aspect. Exemplu, eu admir foarte mult o persoană din România, a fost aici în UK, acum s-a mutat în România, care construiește case. Deci eu admir foarte mult persoana asta, pentru că... Vorbim de Marius, nu? Marius Simionică, da. Îl apreciez foarte mult pentru că el ia un proiect, îl duce la bun sfârșit, arată ce a făcut și merge mai departe pentru un alt proiect.
faptul că el reușește să aducă și să ofere o căsuță unde o familie să poată să stea, e un lucru extraordinar. Și îl admir foarte mult, da? Deci el cumva și-a luat acest domeniu. Eu susțin oamenii care nu au unde să stea, din diferite motive. Apoi sunt organizații care se ocupă de familii nevoiașe, care nu au mâncare, care nu au hăinuțe, care nu au... Da? Ei, se ocupă de aspectul ăsta, fac campanii, strâng bănuți și merg la aceste familii și le duc necesarul. O mașină de spălat, poate un televizor, poate un frigider, că nu au. Cred că fiecare organizație își axează și își îndreaptă atenția spre ceva. Noi am început prin faptul de a susține copii cu nevoi speciale, repet de ce, probabil și din faptul că eu ca și mamă m-am simțit neputincioasă la un moment dat și am simțit ce înseamnă teama, ce înseamnă frica, ce înseamnă, ce se întâmplă cu copilul meu. Pentru că sunt niște sentimente, atunci când nu treci prin ele, nici nu te gândești. Dar sunt niște sentimente atât de puternice care îți schimbă propriu viața, pentru că tu nu știi ce se întâmplă cu copilul tău și ai da orice, și case, și mașini, și averi, ai da orice doar ca să știi că copilul tău e bine. Și cum spuneam astăzi, vorbeam cu o fată, îi spuneam că o mamă ar da și zile din viața ei doar să știe că copilul ei e bine. Eu mi-am îndreptat cumva atenția spre acești copii și spre părinților, pentru că părinții poartă niște lupte interioare și niște temeri, niște frici extraordinare. Și mi-am dorit cumva puțin, că nu pot eu să fac foarte mult, dar puțin din ceea ce eu fac și din timpul meu să-l ofer acestor familii. Și acolo m-am îndreptat eu. Nu zic că nu am și alte idei și alte gânduri. Îmi doresc să fac mult mai mult de atât. Mult mai mult îmi doresc, dar treptat. Nu alerg după lucruri noi și idei noi și visuri noi până când nu este momentul. Trebuie să iau totul pas cu pas. Thanks for listening to this episode of The 11 Podcast with your host, DJ Raul.